Bună, eu sunt Ane și bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi este luni și începem un nou daily vlog de weekend. Și am ieșit cu Aimi. Da, iubire, da, mama, ești frumoasă. Am ieșit cu Aimi și cu Hiroshi. El o să meargă mai încolo la muncă, dar profităm de vremea frumoasă și am ieșit în parc, lângă castelul din Osaka. E foarte multă lume aici. Copiii au intrat în vacanță și de asta este cam peste tot e full. Și poate mergem să mâncăm și hot cake. Cum îi spune? Pancake, ne? Hot cake, pancake. Clătită americană. Coco de I. Flippers. Plastic teddy flippers. Ia să vedem aici. Divinai, no? Ușică-nă. Fluffy, da-te. Și a venit aici desertul lui Aimi. Da, mama. La care am primit și un breloc. Drăguț. Aici e pancake-ul meu cu cremă de matcha, salata cu avocado și salmon și pisica a mâncat desertul, nu, plate, da, mama? Și aici avem un alt desert care a venit la cafea lui Hiroshi. Da, mama, e bun? Hai, are tot eu. Change de eu. E bun? Dacă avem timp, dăm o tură pe aici prin magazine, dacă are răbdare pisicuța. Ia să vedem, mami, cuțua. Ai mina cuțu, mamiru, ce-o?
Câțu. Stai să vedem. Mami are nevoie de o pereche de pantofi mai eleganți. Dar nu de ăștia așa. Vino cu ala mami. Uite, nu mai poate mami să merg pe tocuri. Gata, s-a terminat cu tocurile. Vino aici, iubire. Oh, Lolita. Are Lolita făcuia. E pe aia lui ea. Ia uite mami aici. Ce fain este, costum de baie. Nu-mi plac mie astea care mi-s burțile. Ia, ce prețuri au? 20.900. Oh my gosh. Hai. Hai, ikuyo. Mami, to hana reta kande? Ah,ちょっとこっちから出ないと。E macane. Și gata ziua de astăzi. Ce, mama? Kairuka? Hai să plecăm. Floricele. Je t'aime, date. Je ne parle pas français. Mami, wow, bueno, ben che stai che do, mo scatena cara o să retrea. Suntem în Hankyu, dacă vă amintiți, într-un, cred că ultimul vlog. Vlogmas, pardon. Uitați și haine, da. Biscuiți. Uitați ce am găsit aici. Vintage. Oh my gosh. Nu știu dacă am voie să filmez. Sold out. 33.000, cred că e doar cutia. Saxofonul. Oh my gosh. Cred că dacă ar vedea Andreea Balaban ce e aici și sunt vintage. Se vede că sunt folosite. Doamne, ce modele are. La preț, să vedem pe curiozitate. 1.485.000 de ieni. Îmi plac și mie asta vechi, dar ei nu prea au foarte multă mobilă în casă din cauza cutremurelor.
Superbissimo! Uitați cât este dulapul ăsta. 715.000. Hai de mine, este mine. Sau modelul ăsta care aici, de exemplu, mama încă are la mobilă. Ramă de pat. Îmi place și mie stilul ăsta clasic, vechi. 770.000. Vai de capul meu. Doamne, și ce masă am văzut acolo. Și ăsta e lemn masiv, se vede că e greu. Masa asta e 495.000. Doamne, ce... Cum sunt modelele. Superb. Și cum e șifonierul ăsta? Cred că ăsta cântărește o tonă. Se vede că e greu și nu știu că dacă se desface, nu cred că o să-l desfac. Și asta este 880.000. Vai de capul meu. Vai, ce drăguță e și canapeaua asta. Aici e de balaban. Uitați aici ce masă, Dumnezeule. Superbă. Uitați-vă la masa asta cum e. De mijloc, Dumnezeule. Ce frumusețe aici. Și asta e cuier vechi. Aici îți lăsai umbrela. Și cuier cu oglindă. Păcat că aici eu nu prea am unde să le pun. Și astea sunt grele, n-ai unde să... Hai! Ai mi s-a dus cu bunica și cumnata și cu taică-su să se uite de lucruri pentru școală. Uitați aici farfurii. Doamne! Mi-e și teamă să le ating. Superbe, superbe. Și aici masa plină. Aici un alt dulap. Da, și masa asta cât e de superbisimă. A, uite, astea sunt sold out. Înseamnă că sunt vândute astea. Sold out. Dar scaunele sunt super bune, sunt zdravene. Cât e de frumos! 通販対応しますので、通販、はい。電話でご購入することもできます。ああ、はいはい。ありがとうございます。Așa cât e de frumos! Ce frumos e, Doamne! Super, ăsta e 44.000. Și aici ăsta, uitați cât e de frumos. Nu văd, cred că n-are preț, nu scrie. Deci o subă veche. Doamne, câte chestii. Cred că este anotimpul meu preferat. Ia să vedem. Uitați și aici că sunt de frumoase. Astea nu sunt. Muntele Fuji.
Doamne, câte de-astea sunt. Altă hârtie. Asta să scrie scrisorele. Sunt și micuțe. Și asta mi-a plăcut. Pe lung. Și asta tot așa e relifat. Doamne, cât de frumos. Asta e la fel și asta merge. Astea sunt plicuri care poți pune mică scrisoare, un mesaj. Asta cu animaluță pentru copii. Ați aici felicitări pentru diferite ocazii. De exemplu, aici este pentru a felicita. Pentru reușită, pentru orice. Aici pentru a mulțumi cuiva. Aici pentru căsătorie. Bridal shower. Mr. Mrs. Că sunt de drăguțe astea. Superbe. Tot așa pentru căsătorie. Aici pentru a felicita când se naște un bebeluș, un bebelino. Iar aici pentru condoleanțe. Cât drăguț e asta. Baby girl. Cât sunt de frumoase. Hello, baby. Felicitări pentru ziua de naștere. Din păcate nu am microfonul ca să nu atrag atenția și nu știu dacă mă auziți foarte bine. Încerc pe cât posibil. Deci e birthday card. Și astea sunt care sunt 3D. Că sunt de drăguțe. Alte pentru 6 ani, pentru 4, 3, 2, 1. Da, iubire! Da, bu, iată! Cremita prinses. Sugurja! Ștampile. Ia să vedem. Cât sunt de frumoase. Tușul pentru ștampile. Și tot ce aici sunt ștampile. Nebunită, cred că orice copil cu ștampile. Și soacra mea zicea să-i cumpere cu pisică. Că e nebunită cu pisicile. Pisica nu stampă. Uite aici. Curemite. Ca e, ne? Cu lăbuțe, cu păsărele, cu smiley. Scăta. Iar aici. Hai, mama. Koliko Marija, nije koremo? Kako je koremo? Kada nijatere. A, kore hiragana katagana Ria. Anti no yattara. Și uitați aici ce am găsit. Ceaiuri, pliculețe cu ceaiuri. Ca să le dai cadou cu un mesaj. Trimis prin poștă. Nu sunt de tare. Îmi scrie aici codul poștal și aici sunt cu diferite mesaje. Happy birthday! O să narimashita. Ce kawaii! Cât sunt de mișto! Japanese black tea, Japan tea, și aici poți primiți în... Asta cred că doar în Japonia, că dacă le trimiți în afara Japoniei, trebuie să declari. Sau
S-a făcut mai dure, uite aici e 324 de yen un plic. Și mi-a pus tot așa cu mesaj. Și ceau aici. Yen matcha, cocha. Ce drăguț este dream come true. Tea for your tea. Thank you, many thanks, tea. Super, ce să zic. Nail clipper. Asta nu știu, ascuțitoare. Cât e de faină. Toate cu instrumente muzicale. Clești, mă, clești, Doamne. De prinzi hârtia. Da, cam așa arată. Multe muzicale. Și pe gentuță și cu... Cutia. Nu scrie aici preția, ba da, să vedem. $3.080. Și asta sunt multi-case. Sunt faine și asta. Page opener. E semn de carte. Cât de faine sunt. Și aici sunt pentru petreceri. Lumânări, văd. Prințese. Numere. Ia să vedem. 7, uite care și 7. Birthday candle. Coroniță cu happy birthday. Cât de faine sunt. Și uitați că sunt de frumoase farfuriile astea. Cum să le folosesc o dată și să le arunc? Că sunt de frumoase. Le-ar să le pun în vitrină. Sunt din hârtie. Vai, că sunt de frumoase. Ca și aici, ca o tavă. Superbă. Și astea cât sunt? Tot așa pentru ocazii specială, 1650. Da, când eram eu în școală, că doar am făcut balet. Am terminat coreografia. Felicitări. La 3 de... Cred că 3 de îi spune. Că sunt de frumoase. Asta la fel. Deci sunt superbe. Wow! Și asta se face ca un tablou. Bine, totul e din hârtie, dar se desface. Doamne, cât e de frumoasă și asta, uitați-vă. Și aici cu Hanami. Cam așa arată
Uitați asta care v-am arătat eu. Pare ca un bibelou din hârtie. Mami, ce ți-a făcut tantia? Ua, Kitty-chan, sugoi-na! Ia uite de la mami, să vă cercei, ia să vă ce cercei tu, iubire. Vai, pare focul, nici cheruia. つけれるつけれるな。なんかここにさつけれるやつなんか耳つけて。つけれるやつさいいね、メロディーか。豆つか。雨降ってる。Asta e mult mai departe de noi și nu știu dacă pot ajunge aici cu trenul. Shabu-shabu na koko de mami wa tabinai kara mănânc decât salată și mai și cam așa arată astea ca să le paste, sosuri, nu știu, dar eu Coco ni suru? こっちがいい。こっちでいいでしょ。 Deci e cu trimbar. これがいいよ。はい。 Și am venit cu Amy și cu Daddy să căutăm ghiozda. Ne-am uitat pe aici pe acolo, însă încă nu l-am cumpărat. Mare puțin și începe școala. Și trebuie să cumpărăm ghiozdanul. Și acum suntem la un restaurant, shabu-shabu, un fel de bufet unde ai carne, dar eu nu mănânc carne, însă o să iau doar legumele și am să le pun în dashi, în unul din dashi. Iar o parte o să rămână pentru cărniță. Așa că vă luăm cu noi să vedeți ce este prin acest mall, ce găsim. N-am mai fost pe aici, însă nu știu dacă am mai filmat. Da? Uși? Și aici sunt legumele pe care eu am să le mănânc, dacă pot să ai mai multe ciuperci. Nani? Ma. よし、豚、悩み豚今やっはい、1です。はい。いいえ。およし、まだあるね。まだある。見せて。Op. Super bine. やったー。 Îmi dau și o sălățică. Simplă.いっぱいついてるね。何食べてますか？すげえな。ゆっくりマミ。
パチッとしますね。あそこで若髪見 Ia să văd mami școlărița. Ua. No, iro, na, kao, na, kirei na iro, na. Ia să văd mami. 軽いでもまだ入ってないからな、いろいろ。2キロぐらい。いや、どうです？どう？重たい？いける？あ、すごい力持ち。3キロぐらいな、全部。はい。生地は一緒です。触り心地は違う。どれがいいな？やっぱりこっちの方がいい。ちょっと柔らかい。なるほど。でこれね、ここ伸ばしてもらったらここ伸びますので、ここ広がりますので、はいはいはここを緩めてもらったらここが5センチぐらい広がりますのでね。い。すごいね。そうで、はい上に上げて、でもう一回締めましょう。練習しよう。でここ、はい、できました。100点満点。この辺は防犯ベルとかしてるようにできてますね。中に入れるときに当たりますけど大丈夫ですか？あ、じゃあ帰って。はい、すいません。 Uite, mami, ce kawaii e asta. じゃあちょっとこれも少々と、 これめっちゃ可愛いな。ちっちゃくて可愛いね。これおもちゃね。メイクの終わりですけど、 40年前のランドセルだってこれ。へえ。お、すごいじゃん。Suntem și la niște rochițe. Îmi plac materialele de la magazinul ăsta. Uite ce drăguță e asta. Nu știu la care mărimea ei, dar nu, că astea sunt mici. 110. Trebuie să-i cumpăr și... Ia, cât e de drăguță asta. M. Asta e set. Cât e de mișto asta. Și am venit să-i luăm uniforma lui Bebe să probăm, să vedem dacă au ce-i trebuie. Kako cu staru și na. Deci aici ca men's, mi se da. Ce tomate mi? Se vând uniformele, treningurile care merg la școală. Samoi? Hai. Ayo.
Ano, Mocha? Bakunai? もちゃうん。可愛いけど怖い。チャリティーオークションだって。やって日本の。あ、見てこれ。かわいいやん。ケーキ。かゆい場所とか。マシュマロ。やってるじゃん。はい、行くよ。ここ、あ、やってるよ。よかった。やってます。アドバンスチケット、ちょっと待ってよ。すごいね。はい、わー、すごいな。何する？階段気をつけや。Am cumpărat o cutie de bento. Servim masa aici, poți să vii cu pachetelul. Mâncăm puțin, luăm energie și mergem să ne jucăm. Da? Itadakimasu. Și eu mănânc onigiri. Somon. E bun?あみ食べられちゃうよ。食べられちゃうで。あー、食べられちゃう。なんて？お？
してや次は頑張ろうなこれ全部骨。うわ数えてみようか12345危ない。